somn. Dați-mi să facem hamă. Eu, Caragiale? Da? Ah, da. Lucia, domnule Caragiale, ce părere aveți despre criză? Păi eu cred că criza este o mizerie inventată de oameni bogați. Că este de bine și mai bogați, iar ce e de clasă de mijloc să moară de foame. Așadar, ce părere aveți despre marinar și al dumneavoastră Zaharia Trahanagel? Câteodată stau și mă gândesc. Care dintre ei e mai redus mitologic? Militar. Nu, mitologic. Cum așa? Păi să-ți explic. Stau și mă gândesc care dintre ei e mai bou și care e mai vizor. Da, nu contează. Cred că ați vrut să spuneți mitologic. Asta se crede și atunci. Iar despre poliția română, ce e sfatul asta? Vorba marelui poet. Gică Hagi? Vorba marelui Gic. Următoarea întrebare, nu supărători. Câte piese de teatru ați scris? Păi am scris așa. Năpasta, o noapte furtunoasă, Conul Leonida față cu reacțiunea, o scrisoare pierdută și Dale Carnaval. Așadar, câte piese de teatru ați scris? Am zis că am scris Năpasta, Dale Carnavalului, scrisoare pierdută, o noapte furtunoasă și Conul Leonida față cu reacțiunea. Da, am înțeles, dar câte ați scris? Bă, cine angajă pe asta? Măi, fată, am scris o scrisoare pierdută, o noapte furtunoasă, Năpasta, Conul Leonida față cu reacțiunea și Dale Carnavalului. Am înțeles, dar câte ați scris? Pentru numele lui Dumnezeu, 5! Vă mulțumesc pentru Da, trebuie să plec cu mine. Vă mulțumesc pentru atenție, la revedere!